Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta pentru următoarele 24 de ore, din momentul în care tu vezi acest videoclip. Hai să vedem așadar mesaje, atât din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. O să vedem așadar mesaje pentru tine. Ok. La baza pachetului avem arcana majoră temperanța, 2 de bâte, 2 de cupe. Da, văd aici o împăcare după o pauză, da, poate să fie și un moment în care ai avut o discuție cu o persoană de la drum, adică o persoană care se află la distanță de tine și care ți-a dat o veste bună. Mai văd aici o eventuală împăcare sau revedere. Este un moment în care lucrurile se desfășoară liniștit în viața ta. Sau, cel puțin, cineva își dorește, da? Aici multă liniște. Da. Hai să vedem personal. Avem o altă arcană majoră, arcana majoră moartea, care reprezintă în primul rând o legătură cu zodia Scorpion, dar și o profundă legătură cu dorința de schimbare, de transformare. Da? Se închide ceva, nu știu, poate treci printr-un moment profund transformator din punct de vedere personal. Poate să fie și acest aspect. Da? O prietenie se transformă, o relație se transformă. Apoi, avem musafir, așa cum știți, pisica e nelipsită la citiri. Apoi avem 8 de cupe, da? 8 de cupe aici înseamnă că fie amâni o anumită activitate pe care ți-ai programat-o, fie 8 de cupe poate să însemne și un moment în care sacrifici ceva, lași ceva în urma ta. Este și un moment în care lași la spatele tău un sfârșit, lași la spatele tău o perioadă de transformări. Da? Dar aici poate să fie, așa cum am zis, pur și simplu că dai la spate o activitate, da? Ți-ai propus să faci ceva și se schimbă program. Hai să vedem aici arcana majoră moartea, da? Despre ce vrea să zică. Ce trebuie să știi? 10 de bâte, da, deci uite aici a fost o perioadă aglomerată sau poate încă este această perioadă aglomerată. Văd pe cineva care are de dus în spate o greutate foarte mare. 10 de spade, spânzuratul, deci e clar aici că mie mi-apare o suferință prin care cineva a trecut sau prin care cineva trece. Hai să vedem încă o carte. Valetul de monede, deci poate avea legătură și cu o perioadă puțin aglomerată din anumite puncte de vedere. Poate are legătură cu un student sau cu o persoană mai tânără. Bun, 5 de spade aici, uite, vorbește despre o nedreptate, da? Despre un compromis. În viitorul apropiat, fie este cineva care își urmărește aici propriul interes dintr-un anumit punct de vedere, fie este vorba despre o persoană care dă la spate un compromis. Regina de bâte, o legătură cu o zodie de foc aici. Leu, berbec, săgetător. Văd o persoană aici care fie face o nedreptate, fie este o persoană care își urmărește propriul interes. Da? Poate să fie și un moment în care, nu știu, te gândești să te distrezi, să te relaxezi, să te simți bine. Dar văd și un rege de bâte care e spânzurat, adică e blocat, poate de această regină. Mai vreau o carte. Magicianul.
Na, deci în viitorul apropiat cineva aici parcă încearcă să-și urmărească interesul, da? E o persoană puțin vicleană. Mai vreau o carte. Și cineva care își urmărește interesul. 8 de spade, da? Și are legătură cu un blocaj. Hai să vedem, aici avem 3 de cupe, deci o primă bucurie, o primă realizare, poate legată de bani, poate este vorba despre o primă bucurie legată de muncă. În alte cazuri văd o atmosferă bună la locul de muncă sau lucrurile poate decurg într-un mod pozitiv. Iar apoi avem cavalerul de monede, gen un drum pe care îl faci în interes financiar sau un drum pe care îl faci pentru a rezolva o chestiune profesională, importantă. Poate să fie și asta. Hai să vedem, 3 de cupe, despre ce vrea să zică. S-au întors 2 cărți. Asul de monede, cavalerul de monede. Deci aici este clar o veste bună, poate din partea unui bărbat, poate este o persoană în jurul vârstei de 35 de ani, care recent ți-a dat o veste bună sau urmează să o primești foarte rapid. Poate este un prieten, poate e un coleg de la muncă, un vecin. Și a mai ieșit o carte, 2 de cupe. Ia uite, deci aici ai avut o discuție cu cineva sau urmează să ai o discuție cu cineva prin care tu rezolvi o anumită situație. Uite, e o bucurie mare legată de un grup de oameni, legat de o ședință, legat de niște prieteni. Hai să mai vedem o carte. Aici avem împăratul și cu diavolul, da? O personalitate foarte puternică, o legătură cu zodia Berbec, zodia Capricorn. În viitorul apropiat văd aici prezența unei persoane cu autoritate asupra ta, este o persoană puternică, un profesor, un mentor, este o persoană sigură pe ea, este o persoană care știe foarte bine ce își dorește, da? Cineva care te ajută probabil cu o problemă. Cineva care tace și face. Să vedem surpriza. Surpriza e 9 de bâte și cu pajul de bâte. Da, surpriza este, nu știu, teama, da, unei persoane mai tinere. Sau surpriza este teama unei persoane care se distrează. O teamă de a face ceva nou. Poate surpriza vine de la o persoană care se simte puțin obosită. Dar văd aici o veste bună, da? O veste bună care apare, ceva interesant care se petrece. Nouă de cupe, valetul de cupe. Deci surpriza aici este o veste foarte bună pe care o primești. Poate de la un prieten, poate are legătură cu zona profesională, cine știe. Dar oricum ar fi, văd aici o bucurie mare pentru tine. Ia uite, și un cavaler de cupe. Cavalerul de cupe cu 6 de monede. Deci cavalerul de cupe care vine către tine cu un cadou, cu o ofertă, cu o propunere. Ia să vedem, valetul de bâte. Justiția, o legătură cu zodia balanță. Deci aici surpriza ține de o decizie pe care cineva o ia cu foarte mult entuziasm, cu foarte multă bucurie. Poate este o veste bună privind zona actelor, da? Sau privind o persoană care se ocupă cu actele. Regina de spate. Deci aici tu primești o veste foarte bună privind o decizie a cuiva. Regina de spade spune și despre o instituție publică, o firmă, o persoană care conduce, dar poate să însemne și faptul că ceva se clarifică. Mai văd pentru unii o legătură cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător.
Faetonul asul de bâte. Deci, dragilor, surpriza aici e clar o victorie, o bucurie. Cineva care vine cu mult entuziasm către tine, cineva care e foarte pasional, foarte energic. Și uite, un cadou, o sumă de bani, ceva care se rezolvă ca prin minune. Sau poate să fie și de dragoste. Uite, pentru unii poate, nu știu, apare cineva care îți atrage atenția. Hai să vedem tarotul meu ce zice. A ieșit o carte. Ia uite, ci că o tranziție, o schimbare. Cineva pășește către tine. Cineva se gândește la o schimbare. Musafiri cu bani mulți. Uite, niște persoane care îți vin în vizită, care îți vin în casă. Un cadou pe care îl primești. E un cadou valoros. Sau un cadou care are o valoare mare din punct de vedere emoțional. Sau poate și fizic, Doamne ajută. Da? La o zi plăcută, realizarea dorințelor. La o zi sfântă, la o zi mare sau undeva pe la amiază, tu aici primești o veste bună. Este ceva ce tu îți dorești să faci. Cineva care vine către tine cu viteza luminii ca să rezolvați ceva sau ca să rezolve ceva. O ultimă carte voi mai cere. Deci surpriza ține de o veste bună pe care o primești, o veste onorabilă. Este o veste importantă pentru tine. Hai să vedem și acest oracol ce zice. Un prieten, o persoană loială, o persoană sinceră, cineva care ți este alături și care este la drum de tine sau cineva care face multe drumuri. Poate să fie și o persoană care vrea să vină către tine. Și avem provocări și scopuri atinse. Și aici poate fi vorba despre un bărbat cu o responsabilitate sau cineva care are niște probleme. Pentru că văd un bărbat fie care are probleme, fie este vorba despre o persoană, nu știu, poate e căsătorită sau poate este o persoană care are o funcție înaltă și atunci are niște responsabilități. E căsătorit cu munca, cum s-ar spune. Deci poate să fie și așa ceva. Mai vreau o carte. Iubire. Iubire, o nouă iubire, călătorie, direcție și uite, o persoană hotărâtă. Uite, poate să apară cineva atunci când te aștepți mai puțin. Cineva are niște probleme aici, nu știu, la o mașină sau la un drum. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile și dacă dorești și tu analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele. Ai link în primul comentariu dacă ești curios sau curioasă. Este absolut gratuită utilizarea acesteia. Te îmbrățișez cu drag și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.